Cristina, bună ziua! Bună! Dragi călători ai timpului și exploratori ai necunoscutului, bine ați venit la o sesiune de investigație, unde avem ca instrument hipnoza regresivă. Astăzi vom descoperi împreună careva din tainele uitate și ascunse ale istoriei. Dacă simțiți că energia voastră are nevoie de un reset profund, să știți că vă putem oferi servicii de purificare energetică și ezoterică personalizate, atât prin sesiuni online, cât și prin fotografie. Astăzi, Cristina va intra în stare de hipnoză profundă, fără să cunoască subiectul investigației. Eu voi decide unde mergem, iar ea va descoperi totul în timp real. Așadar, relaxați-vă și pregătiți-vă pentru o călătorie transcendentă. Vă urăm o vizionare captivantă. Cristina oferă corpului tău. Acum la 3 te conectezi la toată informația și o vizualizezi legată de Apocalipsa. 1, 2, 3. Așa, m-am conectat la Apocalipsa, ai spus. Mhm. Bine, să continuăm. Ce simți în aer înainte de a vedea această scenă? Ai un sigiliu mare în aer, ca și cum eu sunt în afara sistemului, acum privesc din afară, ca Mhm. și cum ar fi un dom, lumea, Matrix-ul, pe o platformă și deasupra un sigiliu roșu aprins, care este promisiunea Apocalipsei, sfârșitul zilelor, Matrix-ului, sfârșitul zeilor, de fapt. În aer se simte eu ceva dens, gros, abia respirabil, frică, panică, gelozie, tot. Tot spectrul emoțional de frecvență joasă? Da, Ce culoare domină orizontul acum? roșu, roșu aprins. Și negru din cauza că se luminează roșu prea tare, totul pare negru în jur. Și dincolo deasupra sigilului stau diferite forme, gânduri, a ceea ce reprezintă moartea și apocalipsa. Ce vibrații persistă în jurul? În jur. În jurul? În jurul domului, în jurul sau chiar înăuntrul lui. Ok, vibrație foarte joasă, de cutremur, lăuntric pe orice plan și fiecare persoană simte într-un fel anume vibrația respectivă, că dau zoom pe oameni și fiecare om simte diferit cutremurul ăsta, apocalipsa asta. Simte apocalipsa indiferent că este apocalipsă sau nu. Adică nu trebuie să vină apocalipsa ca să simți apocalipsa, semnele să mori în interior sau să fii luat de ceea ce consideri tu călăreța ai apocalipsei. Fiecare are o dramă foarte intensă. Realitatea lor este construită pe baza credințelor și eu simt a fi prezent, a fi sfârșitul lumii. Adică nu văd că se apropie sigiliul de dom, ca și cum ar veni, s-ar înfăptui, ci pur și simplu este promisiunea deasupra sigiliu care activează, face o presiune, arde și fiecare simte. Fiindcă simt că
Apocalipsa este diferită și de la religie la religie și de la parte subliminală la parte subliminală. Este liniște sau este un sunet caracteristic pentru Apocalipsă? Vine să spun că e un sunet metalic și însoțit de o scârțâită a pământului, urlet a pământului. Acel urlet care a mai fost auzit și înregistrat. Aia ar fi altceva, dar asemănător. Mhm. Unde este soarele și luna? Nu sunt prezente. Ar fi eclipsă mai mult. Este Adică o nu sunt eclipsă prezente. totală de soare, da? Da. Și această eclipsă se vede de peste tot, în orice punct a Pământului? Sau este Da. doar... Nu, doar unde care e pe vibrația respectivă. Mhm. Doar pentru cei care corespund vibrației. Da. Unde în corpul oamenilor se adăpostește frica? Care anume loc? Peste tot, e ca și cum ar avea în stomac pietre în abdomen, dar în același timp negura ar veni de peste cap și-ar pune mâinile la cap, s-ar chemui și n-ar mai vedea nimic, ar fi cuprins total de friguri și demoni. Unde în corpul lor se ascunde pacea, liniștea, Nicăieri. nicăieri. Nu că au, ca și cum ar avea butonul de conexiune cu partea subliminală cu sinele oprit. Din cauza că vor să experimenteze. Adică au făcut o alegere la un moment dat. Să fie deconectați. Să aibă iluzia de a fi deconectați, nu că ar fi deconectați. Care sunt amintirile cele mai vechi care le au oamenii în acest moment? De origine de contract de pământ. E ca și cum strămoșilor să uitau un asfințit și-a impregnat înăuntru sângele cu pământul înăuntru lor, în ADN. O simt această legătură cu pământul sub picioarele lor? Mai mult decât înainte? Nu sub picioare, înăuntru. Ca și cum pământul este înăuntru. Ei sunt uniți cu pământul. Ei sunt însăși pământul. Și aerul, totul, deci totul e o vibrație, totul e o pătură, totul e o același aluat. Este totul s-a făcut foarte, foarte dens. Da. Ce simbol sau imagine se repetă în fața lor acum? În interioare, simboluri, imagini interioare, nu-i nimic în exterior care se desfășoară. Sunt cumva din construcții comună prin energia lor, semne exterioare, dar toate sunt înăuntru mental și sunt de altă culoare. Sunt primite de un albastru, au alb-albastru, cu contur albastru și coboară și sunt transformate sunt transformate. În momentul în care sunt
intrate înăuntru sunt ca și alchimizate în negativ. Primesc aripile ca simbol. Ok, pânășărechi, cruce, pentagram, toate simbolurile existente sunt descărcate într-un fel, dar e personalizat. Fiindcă fiecare rulează un program pe toate viețile pe care le-au avut, tot ce pot accesa, cel puțin. Este o revedere, o capitulare a tuturor încarnărilor? Într-un fel, da. Vizualizează tot. Dar, deci, apocalipsa asta ar fi ca și cum nu toată lumea participă la ea, doar cei pe frecvența respectivă, pe frecvența disperării, fricii, pe frecvențele joase. E ca și cum ei au contractul cu entitățile și sunt în vibrația respectivă ca să primească apocalipsa respectivă. Ei sunt obligați să participe la apocalipsă și au asumat. Da, și parcă ei sunt obligați din cauza că sunt storși foarte mult în ultimul moment, că nu mai rezistă entitățile aici și trebuie să plece. Și stoarce de tot ce mai au. Este o ultimă storsătură, așa. Este și pentru entități o apocalipsă? Da, păi e apocalipsa lor, nu e apocalipsa noastră. Ultimele picături de energie storc din cei care le oferă prin frici, prin emoții negative. Da, ca și cum ce părți subliminale au reușit să plece prin coloniile lor, prin alte locuri, să le ducă, le dus deja. Dar cele care rămân aici, totuși le apasă până în ultima până în ultima picătură. Să o stoarcă. Există un ghid sau un mesager în acest spațiu apocaliptic? Să vestească că vine apocalipsa? Da, nenumărați. Sunt mulți, foarte mulți. Însă și noi suntem vestitori ai apocalipsei. Adică fiecare parte subliminală într-un avatar primește ideea de un sfârșit și o vestește, o propovăduiește, o duce mai departe. E un sistem, cumva, de mesageri. Ce poartă se deschide sau se închide în acest moment? Ok, ca să văd lucrul ăsta am intrat înăuntru. Păi cer să deschid tot felul de părți, să fac rupturi în cer. Sunt nave care, da, vortexuri, portale și dimensionale să fac rupturi. Ok, ai o selectare? În momentul în care crește în vibrații, că trece printr-o apocalipsă, printr-o moarte, care așa cum scapă de o parte din șerpi, dinăuntru, din balauri, din toate creaturile care au fost aici ținute, o parte din nefilim, o parte din toți din închisoare, din titani, toți dinăuntru pământului în densitatea, dimensiunea respectivă, acum sunt alchimizați. Ca zic așa, și ei încearcă, rup tot felul de dimensiunile, încearcă să iasă, să scape care cum poate. E ca un fel de detoxifiere a planetei și văd tot felul de rupturi în urma
cei care au nave și au fugit deja din spațiu. Și plus sigiliile celorlalți care trimit deasupra încurajări pentru părțile subliminale să reziste și deschid cumva niște sigilii, simboluri până înăuntru pământului ca să o calmeze, ca și cum ar da naștere în același timp la un alt înveliș și atunci e sigiliu până în centrul pământului ca să o ajute pe ea să o calmeze, cumva e anestezie, vaccin. Susținere. Ce se stinge acum, adică ce moare și ce se naște acum, în acest moment, al apocalipsei. Totul. Totul e lavă, totul arde, totul moare și se transformă. Totul de la partea subliminală care se eliberează de entități. Dar parcă partea subliminală trăiește necazul, între ghilimele, entității sub contractul care se află. E ca și cum ea moare, ea simte moartea entității. E ca și cum, ok, ea revine în sursă, alchimizată prin partea subliminală. Este integrată într-un avatar, într-un punct a sursei care este partea subliminală. Este luată și integrată. Ok, și toți zeii care au ales să se încarneze, care au parte subliminală, își ia pui și își integrează și e un proces foarte dureros. Un proces invers Da, nașterei. da. Ce carte veche acum arde și care carte nouă începe să fie scrisă? Ok, de tot ce a fost dimensional. Toate sistemele, toată pătura vibrațională, tot ce s-a întâmplat între căderea vibrației și ridicarea vibrației, totul este alchimizat și trimis la rând în sursă, cartea tuturor entităților, sistemelor este arsă și refăcută. E ca și cum apocalipsa asta ar pregăti într-un fel încă o dată fractalizarea sursei. Fiindcă au integrat o parte și în momentul în care se integrează se face un ciclu complet și e gata, e coaptă să se fractalizeze, să înceapă din Din nou. nou, Da, la alt nivel. da. Deci nu vorbim de o apocalipsă din asta în care se termină, se dă un reset și se stabilește un alt sistem de religios, de conducere. Vorbim de o trecere vibrațională foarte înaltă. Un salt. A mai fost acest sfârșit prevăzut cândva? Mai bine zis, s-a mai repetat
Da, vine că acum 200.000 de ani. Ce s-a petrecut atunci? Ce schimbări? Ok, o văd ca și cum o pizeița Cali, Mhm. ea toată neagră, deschizându-și gura pe pământ și dând afară tot felul de energii. E același scenariu, aceeași peisaj ca acum vulcanic, care au erupt. Și salt zei, nu? Da, ei erau de altă dimensiune zeie. S-au făcut legioanele de acum, ca și cum. Mhm, mhm. Este până la Atlantida, da? Da. Până la Atlantida, adică inclusiv cu Atlantida. Mhm. Ce înțelepciune veche se dovedește acum a fi adevărată? Cum e în ceruri, așa și pe pământ. Pe pământ. Da, legea corespondenței. Ciclicității. Mhm. Totul este vibrație, totul. Ce ciclu se închide acum pentru totdeauna? E ca și cum să mai faci încă o verigă. Nu, ca și că e un inel și are mai multe verigi la el în Mhm, mhm. paralel. E pentru noi o experimentare. E ca și cum același ciclu s-ar relua, dar cu alte părți subliminale sau cu alte entități. Este o verigă a unei spirale, nu? Da, dacă ieșim pe alt plan, da, e spirală, pe un alt plan. Ce semn de renaștere îl poți deja simți? Noi, când ești în apocalipsă, nu simți renașterea. Trebuie să mai treacă 60.000 de ani să fie renaștere. Mhm. Este o perioadă de tranzacție, da? Da, 60.000 de ani, atâta durează Apocalipsa. da. Este acea Kali Yuga, O Apocalipsa. parte din ea, da. Da, ca sistem au prins cea mai bine ciclicitatea. Mhm. Ce s-a lăsat în urmă, ce nu mai poate fi folosit? Poate să fie folosit nu de către noi, ci de către entitățile care sunt la fel de mari ca Universul. Care sunt entitățile, adică parți subliminale, Univers, pot fi folosit. Dar vorbim niște dimensiuni colosale și e ca și cum tot ce se întâmplă aici ar fi, de fapt, o durere arsoră la stomac, pe alt plan, a unei entități mai mari. Se folosesc aceste entități pentru a se alimenta cu resturile energetice, urma Apocalipsei. Da, dacă e o apocalipsă, o moarte de genul, e o energie care se
plimbă și este folosită de entități mult mai mari, dimensionale ca noi. Adică nu vorbim de un reptilian sau de un arhon, de un Iahve, care e minuscul pe lângă o dimensiune, pe lângă un sine. Vorbim deja de sine care folosesc energiile astea. Care este primul semn de verde sau de viață care reapare? Ok. E ca și cum stabilești un contract planeta cu alte entități care să terraformeze un nou ciclu și în funcție de contractul respectiv o să terraformeze primele semne. E totul cum știm că se face viața pe o planetă. Cum știm noi din istoria noastră că se face. E același proces aproape. Ar să zic că este un sfârșit al Pământului, Și o nașterea lui, o da. naștere a lui, Da. împreună cu al omenirii. Este Da. un proces paralel, un proces sincronic. Nu mai văd omenirea, nu văd niciun om. Mhm. Văd doar în afara planetei că stau foarte multe nave gata de a terraforma, de a veni aici, de a face noi avatare. E planeta mult mai mare. Este fauna, este flora. Da, da, sunt ape, este cer. Sunt toate În echilibru balansate, da. Ai Bine. diferită structură, totuși. E dimensiunea aici 5.2. Cam așa, 5, dimensiunea 5-a. Vreau să zic că este momentul când haosul formează un model nou. Da. Haosul înseamnă, de fapt, ordine. Da. Ordine pe care nu este percepută de noi, de conștiința noastră. Da. Ce lecție cosmică se învață aici? Depinde de cine o privește. De nivelul de conștientizare a Da. Fiecare observă cum se mișcă energia, cum se transformă, cum învață și reamintesc din punct de vedere a avatarului în care sunt, cine sunt și ce pot să facă. Sunt lecții importante dacă vor să terraformeze, să devină creatori într-un avatar. Dacă este parte subliminală care privește, e ca și cum devine, poți să conectezi la planetă ca la sine, ca la parte subliminală, să se contopească, poți să simtă empatic tot. tot ce se petrece cu Terra, o simte și el. Da. Unde este iubirea în toate acestea? Sau este peste tot? Nu poate nimic fi creat fără de iubire. Nu, iubire a luat principal din care ies diverse minerale, dar nu este iubire ca percepută de numai dacă e parte subliminală, că gen pământul că se extinde, simte crește, simte că dă la o parte, dau un născut. Dar din afară pare doar iubirea că este tot ce este. Este o stare de a fi și pe urmă în schimbare. Fiecare moment este a fi, a fi, a fi, a fi.
Da, totul este iubire, practic. E energie. Iubirea este energie. Ce se redresează în univers din cauza acestui eveniment? Ok. Pe partea lor de Imperiu le se încurcă puțin ițele, din cauza că aici era un nod foarte mare, karmic. Era văluat de gros, că nimeni nu a mai acceptat, nicio planetă nu a mai acceptat în felul ăsta. Sunt foarte puțini locuri cu văluri atât de dense ca aici. Și le s-au încurcat apele. Trebuie să mai găsească alte planete, mai multe, dispuse să facă experiențe joase sau să îi primească să terraformeze, să pună alți sclavi de unde se extragă oamenii ca să iei nivelul ăsta de energie ca aici. Sau să meargă pe multivers, să dea gaură în strat, să ajungă la o planetă Pământ care încă mai este într-o dimensiune joasă. În rest, ceilalți toți se bucură, ca și cum e un proces natural. După planeta asta o să vină alta și fiecare se bucură ca o familie mare pentru experiența celelalte. Ce vești bune aduce acest cumplit sfârșit? Pentru cine? Pentru toți cei care pot conștientiza. Ok. Vești bune. Că e doar o iluzie, adică e doar o etapă. E o iluzie din fizic, o percepție. E o bucată micuță dintr-un întreg mai mare. E un proces. Totul este o veste bună. Care este începutul superb, care își arată deja rădăcinile. Începutul superb e faptul că sunt conștientizările noastre pe măsură ce noi conștientizăm. Sunt părți subliminale care tot se trezesc și ies din Matrix. Anunță sfârșitul lor. Ieșirea din Matrix înseamnă apocalipsa pentru ei. Fiindcă deja noi ieșim susținuți și de planetă și din cauza noastră și alte entități care mai trimit frecvențe pe aici. Dar indiferent cum, totul se ridică vibrațional și ieșim din Matrix. Ce este esențial să salvezi acum pentru un nou început? Păi, nou început ar fi pentru entități unii să-și facă alte colonii și alte civilizații. Tot ce s-a salvat și este în proces de transfer. Sunt nave întregi care se duc deja pe alte planete, alte colonii, mai ales cei egipteni au deja foarte multe colonii în dezvoltare. Bine, nu pe nivelul planetei Pământ, dar au deja. Ce entități au încercat să cumva să ducă în dimensiunile, pe timeline-ul, alt timeline al planetei, s-au dus deja? Fiecare se scutură cum poate. În schimb, părțile subliminale merg înainte, indiferent. Merg pe experiența lor,
pe momentul acum de a fi. Nu noțiunea că mai încolo ce peste 200 de mii de ani pentru planeta Pământ. Numai dacă au venit deja cu pleiadieni sau cu alte specii și au exact misiunea asta. De partea subliminală, pur și simplu, experimentează din viață în viață. Este important să salveze cei ce au experiențele bune. Ce mesaj le putem transmite celor care așteaptă acest eveniment? Apocalipsa. În final de sfârșitul înainte de ăla mai mare. Ok, cei oameni de aici, de fapt, așteaptă sfârșitul lor. Au Așteaptă informații greșite despre acest. Apocalipsa biblică, o așteaptă ei. Și cea mediatizată pe care ei deja o trăiesc. Fiindcă nu dau seama, de fapt, tot ce primesc programe din Biblie, nu primesc programe unei apocalipse a lor, ci în micro primesc înăuntru programul, ca și cum ar fi digital, da? Primesc înăuntru și se desfășoară în viața lor de zi cu zi. Să se sabotează la muncă, să se sabotează în relații cu fratele, cu sora, ajung la sfârșitul relațiilor, ajung la tot felul de sfârșituri și drame și ucideri. Și sigilii. Primesc înăuntru lor sigilii. Bine, Cristina, formez la 3 o sferă din energie absolută. 1, 2, 3. O informez cu rezultatele acestei sesiuni, ce este Apocalipsa, adevărată și cea ironată. Și la 3, expediez această informație către toți cei care sunt dispuși să perceapă mai mult, să studieze. 1, 2, 3. Ok, este în proporție de 68% primită. Mhm. Cristina la 3 deconectează de această tematică. 1, 2, 3. Cum te simți? Bine. Am ajuns la finele sesiunii. Acum, la 3, ne deconectăm de la toate canalele informaționale la care am fost conectați. Ne ștergem toate urmele și amprentele energetice de peste tot. 1, 2, 3. Și acum pregătește să revii treptat, în stare de veche, proaspătă și plină de energie, acolo de unde ai plecat. Număr de la 5 la 1, iar tu îi permiți minții să se trezească clară și concentrată. 5. Simți cum conștiința începe să se lărgească. 4. Corpul tău devine mai ușor, mai prezent. 3. Auzul și senzațiile fizice se intensifică. 2. Gândurile tale sunt limpezi, ca după un somn odihnitor. Și 1.
deschide ochii, completrează cu o stare internă de calm și vitalitate, reîncărcată de posibilități. Cristina, bine ai revenit! Dragi exploratori ai inconștientului, am ajuns la finalul acestei călătorii extraordinare, prin straturile timpului și ale memoriei ascunse. Vă mulțumim din suflet pentru prezență și reacțiile voastre la informațiile surprinzătoare dezvăluite astăzi. Fiecare comentariu, like și share ne ajută să ducem investigațiile mai departe. Sincer mulțumit Cristinei, al cărui talent și deschidere au făcut posibil această experiență fascinantă. Dacă ați fost intrigați de ceea ce ați văzut, nu uitați să vă abonați și să activați clopoțelul de notificări pentru a nu pierde următoarele sesiuni. Până în data viitoare, rămâneți curioși și deschiși la misterile pe care mintea noastră le poate dezvălui. Vă urăm liniște și descoperiri interioare. La revedere, numai bine!